2017. Din cei 15 consilieri locali sunt prezenți 14, absentează nemotivat domnul Durlan Iulian. Fiind prezentă majoritatea, ședința este legal constituită și își poate începe lucrările. Domnul primar lipsește, este la o ședință la Bacău. Domnul viceprimar, locuitorul, vă rog să prezentați proiectul ordine de zi. Bună ziua! După cum știți, avem trei proiecte, unul suplimentarea de astăzi, patru proiecte de ordine de zi. Primul punct, proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 2, document de poziție privind modul de implementare a proiectului, sistem de integrare de management al deșeurilor solide de județul Bacău. Proiect numărul 2, proiect privind aprobarea planului de ocupare a funcțiilor publice pe anul 2017. Proiectul numărul 3, privind a execuției bugetare pe trimestrul 4, aferent 2016, dar în documentație aveți tot anul 2016. Proiectul numărul 4 este proiect de hotărâre privind completarea inventarului public aparținând Comunei Căiuț. Domnul Matei. Este pentru proiectul lor de zi, inclusiv cu suplimentarea, așa cum a prezentat domnul viceprimar. Unanimitate. Procesul verbal de la ședința generală, l-ați consultat, aveți obiecțiuni? Nu l-am primit. Nu l-am primit? E proiect acolo? Da. La al treilea proiect, ultimul. Cum? Dar nu e bine redactat. Dar să o studieze, domnule. Dar nu, că nu a fost. Nu a fost exact. Nu a fost bine. A fost o ședință scurtă. Da. La ordinea de zi există și diverse, nu? Da. Dacă e ordine, da. Este pentru procesul verbal de la ședința privată. Începem cu primul proiect pe ordinea de zi, respectiv proiect de hotărâre pentru aprobarea actului adițional numărul 2 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide din județul Bacău. Dacă sunt înscris la cuvânt, imaginea acestui proiect de hotărâre de Consiliul Local. Să scrie la cuvânt domnul Orheanu. Să mai scrie cineva? Într-un cuvânt să mai scrie altcineva, dăm cuvântul domnului Consiliul Orheanu. Fără a mă înțelege greșit, încep prin a vă întreba, ca pe niște estimabili colegi ce sunteți, dacă la proiectul ăsta numărul 1, privind completarea unui act adițional în legătură cu salubritatea, retoric vă întreb dacă ați parcurs acest act adițional. Nimeni nu este obligat să o facă în amănunt. Celor care ne este dat să avem un pic timp mai mult și un pic de pricepere, să ne uităm și să rumegăm fiecare text și cuvințel scris în acest act adițional, cred că din acest punct de vedere suntem îndreptățiți să nu fim apodictivi. De fiecare dată v-am vorbit și v-am spus că nu sunt un opozant a unor proiecte numai cu dragul de a fi zică, contra sau în opoziție. Nu. În schimb, eu vreau să vă fac cunoscut dumneavoastră câteva aspecte în legătură cu această activitate de salubritate și în Comuna Căiuț, respectiv în Oate Căiuț, în legătură cu contractele care s-au derulat începând cu anul 2010-2013, cu politica acestor operatori și acestui ADIS, politică
de prețuri și de politică tarifară pe care o fac. Luna trecută a mai fost un adițional în legătură cu această activitate. Și atunci am ridicat suficiente probleme și numai eu, și dintre dumneavoastră ați ridicat foarte multe probleme și eu am observat atunci că marea majoritate dintre noi suntem nemulțumiți pentru faptul cum a fost încheiat acest contract. Domnule, dacă la începuturi a fost aruncat un bolovan în baltă, într-o baltă, și acum, să nu ne convine existența lui acolo, ne chinuim noi să-l scoatem. Cineva îmi spunea că da, dar este foarte greu. Domnii mei, este greu, sunt de acord, dar nu este imposibil. Fapt pentru care trebuie să vă fac cunoscut, că am luat legătura cu câțiva prieteni de mei din județ, din unități administrative teritoriale, orașe și comune, și când astfel de act adițional de ajunge în fața lor, și în dezbaterea consiliilor locale, din start, citindu-și, aplecându-se cu responsabilitate asupra lui, îi dau respingerea proiectului respectiv. Faptul că executivul de la noi din comună ne prezintă un astfel de proiect în față, nu trebuie acuzat, pentru că legea ne obligă să demarăm proiecte în urma unor adrese înaintate de către oricine. Deci dacă ei ne-au înaintat nouă adrese ca să punem în dezbatere acest proiect, noi suntem obligați să demarăm proiectul respectiv. Asta nu înseamnă că nu trebuie să-l rumegăm, să ne aplicăm asupra lui și să stabilim că din start el trebuie respins. Și am să vă spun de ce. La proiectul trecut, la adiționalul trecut, din luna trecută, am bătut apa în piuă asupra unui termen care însemna colectare și încasare. Am venit cu propunerea atunci am venit cu o propunere să nu termen, să nu trecem colectare, să trecem încasare. Domnii, sau invers, nu are importanță. A colecta înseamnă a aduna într-un singur loc materiale, lucruri, bani și bani. Deci a colecta, faci colectă bănească, a încasa se referă numai la bani, că încasezi bani. Deci din punctul ăla de vedere am bătut apa în piu și am crezut că am rezolvat, am răsturnat munții. Nu! Nu am făcut altceva decât să ne considere alții care se uită sau care au ajuns cu proiectul respectiv modificat prin introducerea termenului respectiv să râdă de noi. Mai departe, propun respingerea acestui proiect din mai multe motive. Veți vedea dumneavoastră că politica lor tarifară este din 2010, au venit după aia cu acea listă de evoluție a prețurilor până în anul 2032, cu care n-am fost de acord și n-am avut posibilitate pentru că ar fi însemnat să vă țin mult atunci de vorbă. Cineva din colegii mei m-au contrazis. Domnule, stimabile, este bine că există o astfel de politică, adică de stabilirea unei evoluții a prețurilor, că mai târziu, recte, peste câțiva ani, nu ne va putea obliga să plătim decât suma care este înscrisă în acel tabel. Domnii mei. Dar tot atunci eu am venit și v-am spus dumneavoastră că suma respectivă nu poate fi respectată atât timp cât el vine mai departe și îmi spune suntem obligați să acoperim toate cheltuielile până care le fac ei. V-am citit, urmăriți proiectul respectiv de atunci. Mergem mai departe. Faptul că nu se strânge selectiv gunoiul, se instituie, și o știți foarte bine către Uniune, taxa specială. Taxă specială. Și de la 162 tona se ajunge la 266, propune. Proiectul, eu nu știu, că nu eram pe vremea aia pe aici, proiectul început în luna mai, da? Timp de un an de zile, clauzele contractuale nu pot fi modificate până la luna mai. Mai departe, partea adversă a noastră, care s-a contractat această activitate de salubritate, vine, domnii mei, vine cu niște chestiuni
care eu le-am trecut aici și dacă cu acceptul dumneavoastră, dacă considerați că merită să le expun, le expun, dacă nu, nu. În multe unități și n-ar trebui să fim indiferenți. V-am anunțat din start. Sunt unități administrativ-teritoriale care au respins acest proiect. Nu înseamnă opoziție față de executivul din Comuna Căiuț. Al respinge, dăm dovadă că suntem cât mai mulți din cei 60 și cât suntem la nivel de județ, că să-i determinăm pe dumnealor să renegocieze clauzele contractuale, care nu sunt nouă favorabile. Și am să vă spun și de ce nu sunt favorabile. Plecam că colectarea neselectivă a gunoiului impun taxe suplimentare. Am înțeles de la colegi și prieteni de mei din județ că acest lucru se va introduce începând cu 1 martie. E un aspect. Gândiți-vă că dacă nu se va realiza, va introduce taxe suplimentare. A doua chestiune. Suntem două feluri de beneficiari a acestei activități. Suntem casnici și non-casnici. S-a întrebat cineva, la noi în comună m-am interesat astăzi, nu am știut, non-casnici, respectiv privații, așa, societățile, au contracte care nu sunt demarate prin primărie. Adică să plătească taxa la primărie și primăria să o vizitezeze. Ăsta e un lucru bun. De ce mama, nu-i pronunț numele lui rău, nu ne-am fi prins noi la începutul, mă, vrei să strângi gunoiul de la unul? Da, du-te, domnule, la Popescu, la Ionescu, că ăla de la ele, uite așa, se duce cu contractul din poartă în poartă sau trebuie omului respectiv. Și când îmi trebuia mie, îi făceam contractul. Asta e un aspect. Revin la colectat și încasat, lucru făcut de pomană. Neselectivitatea colectării lui atac sume în plus. A doua chestiune. Pubelile publice. Sunt și pubele publice, nu? În comuna asta. S-a întrebat careva dintre noi că acel gunoi ajunge în mașina respectivă a operatorului. Și când este cântărită și cuantumizată acolo la depozitul respectiv, este încasată pe spinarea casnicului. Până când vor ajunge ei să facă, și tot din martie, am înțeles, de la 1 martie, se vor apuca să facă pe bază de testări și pe bază de măsurători, negocieri cu privații, părții persoanele juridice, până se va ajunge la aceste măsurători și până acum a fost o încasare în plus a casnicilor. Mergem mai departe. Deci v-am povestit de la 162 previziuni 266. Vreau să vă citesc dumneavoastră un text ca să ne putem da seama cu mai multă ușurință despre ceea ce înseamnă text de lege sau clauze contractuale. Având în vedere faptul că până în prezent, dacă aceste unități nu reproșesc nimănui decât conducerii executivului, paginați până când o să ne dați tabletele alea, paginați toate astea, că acum v-aș fi dus la proiect numărul 1, pagina 27, aliniatul cât era. Nu pot să fac treaba asta, n-aveți decât să vă uitați, să-l căutați, că nu sunt paginate. Citesc. Având în vedere faptul că până în prezent stația de sortare și stația de compostare realizate prin proiectul ISPA nu au fost operate la niciun operator de salubrizare, toate plățile efectuate către operatorul 3 ISPA, conform prevederilor de mai sus, vor fi efectuate de către ADIS în numele, vă rog frumos, în numele și pe seama OAT-ului. Pe seama, un numele, e normal să fie, că ai contract cu el, și pe seama, deci ăla e obligat să-ți acoperi ție toate cheltuielile cu leasing-urile tale, cu costurile de operare a acestei activități. Merg mai departe. A OAT-urilor deservite
de operatorul 1 de colectare și transport doar pentru activitatea de depozitare, doar pentru activitatea de depozitare și consumție, doar până la epuizarea capacității de depozitare a celului 1 depozitul conform. Ce înseamnă? Se umple măgăoaia la ei acolo și după aia o să ne întrebăm. Ori să găsesc ei atunci, bă, dar uite că nu se face selectare, nu se colectare selectivă, că nu mai încape acolo și trebuie să ne ducem în altă parte, la altă celulă, vor fi probabil alte prețuri, alte costuri. Deci gândiți-vă dumneavoastră că orice cuvințel înscris în astfel de act adițional și în contractul care a fost el și la început, nouă pe noi ne încarcă. Domnii mei, dar eu am să plec de la o altă chestiune, mult mai ușor de observat. Actul adițional numărul 2 din data, lasă loc liber, că o completăm noi din data de astăzi, probabil, că zice că astăzi am semnat-o cu ei, îi zice document de poziție privind modul de implementare a proiectului de sistem integrat de management a deșeurilor solide în județul Bacău. Păi documentul de poziție înseamnă că în bârnațul ăsta adițional, părțile contractuante trebuie să-și expună poziția lor față de acest sistem integrat de colectare a deșeurilor. Am spune eu poziția, e ceva de aiurea, pentru că eu nu am cum să spun poziția, că el vine cu el gata, butonat. Noi nu mai trebuie să-l semnăm la capăt, prin ridicare de mână noi îl aprobăm, iar dumneavoastră îl semnați cu reprezentantul pe care l-am delegat să ne reprezinte directe primarul comunei și eu nu mai am nicio poziție acolo, că eu nu am nicio clauză, nu sunt 14 rânduri libere punctate, ca eu să-mi trec și o clauză acolo, de la comuna Căiuț, de la OAT Căiuț, s-au dus, uite, domnule, în actul ăsta adițional, la propune respectivul aia. Într-o ședință comună cu toți reprezentanții OAT-urilor să se întrunească și să stabilească toate propunerile, unul sau altora. Deci noi trebuie să suntem obligați să înghițim absolut totul, fără pe nemestecate. Tot ce ne se dă, să o luăm de bună. Nu pot să înghit așa ceva. Vreau să vă întreb, domnul viceprimar, dacă îmi permiteți, dar în legătură și cu această activitate. Eu nu am existat de mult în Consiliul ăsta, nu sunt de mult. Există vreo hotărâre a Consiliului Local prin care dumneavoastră, Consiliul Local, ați stabilit vreo taxă de intrare pe drumurile publice ale OAT Căiuț? Dacă există, da sau ba? De când ați fi mandatul ăsta sau? Nu, acum, eu mă refer la data de astăzi. Nu. Există? Nu. Nu există. Sunt localități, UAT-uri, în județul Bacău, care au instituit astfel de taxă, astfel încât noi avem drumuri. Noi avem drumuri gata făcute, asfaltate. Noi avem drumuri nefăcute. Avem drumuri făcute care sunt asfaltate și sunt degradate și vor trebui reparate sau dacă nu, se vor strica și va trebui să le reparăm. N-ar trebui oare să ne îngrijim după acum? Sunt două categorii mari, dacă la prima vedere. Sunt unitățile de exploatare și transport a materialului lemnos pe raza comunicării și mai sunt aceste mașini destul de măricele care transportă gunoiul respectiv. În unele unități administrative, aceste mașini nu intră fără taxă, iar în momentul când nu vor să-și plătească taxa respectivă, vor fi așa. Păi, domnii mei, dacă tu vii și îmi bași sura în coaste, scuzați-mi mai puțin colegiala expresie. Iuzitate. Iuzitate, da? Vă mulțumesc pentru îngăduință. Dacă tu îmi forțezi mâna și vii cu tot felul de chinezării, în aceste acte adiționale, de ce oare n-aș veni și eu să-ți arat că și eu știu să institui taxe și așa mai departe? N-ar trebui oare să ne gândim la un proiect să instituim o taxă de intrare cu drumurile noastre în funcție și de tonaj, iar în cazul când se depășește tonajul să fim și mai drastici? Pentru că la urma urmii, structura acestor tăria acestor drumuri e calculată la o greutate cu osine. Rarul își face treaba cu drumurile publice, cu drumurile noastre, noi n-ar trebui să ne facem treaba. Nu,
neapărat cu cântare. Dacă am instituit tot peste 14,9 tone sau peste 12,7 sau peste 24,5, să mai departe. Pentru că la urma urmei trebuie să ne îngrijim de noi. Sunt sigur că v-am plictisit pe mulți dintre dumneavoastră nefiind interesați. Dacă lor, eu nu-mi permit să vă rețin atenția, v-am spus doar câteva. Este înroșit și îngălbenit acest act adițional, aș putea să iau fiecare cuvințel din el și să vă expun motive pentru care noi, cu răspundere, cu responsabilitate, nu pentru noi, pentru conștiința noastră proprie, pentru cei care ne-au trimis în acest Consiliu Local, domnii mei. Vă rog să... Domnul consilier, subțin. Punctați 1, 2, 3 motive pentru care acest proiect n-ar trebui aprobat. În sinteză. Ce am făcut până acum n-am... Bun, dar acum, ca rezumat acum. Un rezumat, domnule. Nu, dar acum eram, pe punctul de a încheia. Bun, deci concluzii. Concluzii, da. În sinteză. Dacă veți ține cont de problemele ridicate de mine, dacă ați avut timp și v-ați făcut timp și ați analizat sub dumneavoastră unele aspecte prevăzute în astfel, nu numai, nu singular, în astfel de acte adiționale, eu vă rog să, cu responsabilitate, nu vă oblig, vă rog frumos, să fim responsabili și să respingem acest proiect de hotărâre. Vă mulțumesc! Dați voi? Nu, eu văd. Este președinte de ședință. După cum știți, noi am mai avut o dată de a aproba actul adițional numărul 2, ca documentul de poziții privind managementul de implementare al proiectului sistemat de management al deșeului județul Bacău. La articolul 3, dacă v-ați uitat în proiect, de la data adoptării prezentei hotărâri, se revocă numărul 5, hotărârea Consiliului numărul 5 din data din 01.01.2017. Așa. Din proiectul de hotărâre. Din proiectul de hotărâre. Așa. Deci, noi acolo am încercat să schimbăm un cuvânt care, stipulată de domnul Potean. Prima dată, știm la toți, nu ne convine gunoi. Nimeni n-ar vrea, ar vrea și noi, am vrea ca OATS să ne se iei o mare piatră de pe inimă și de suflet să-ți ducă să-și facă treaba cu fiecare persoană în parte și să n-avem nicio treabă. Ca să punctez, deci asta știm fiecare, greutatea care o duce și oamenii din sat și coastă. Cum a fost implementat programul ăsta în țară, că nu suntem numai comuna asta, nu suntem numai județul ăsta, poate ne va ajuta avocatul poporului, dar undeva cred că la Starsburg pe undeva, nici de cum fie în România. La punctele date dumneavoastră, am zis că am apărut cumva cu o listă, cu un plan de creștere a tarifelor. Lista aia era din 2010, de când s-a făcut prima dată proiectul. Nu a venit ieri sau alalt ieri cu lista aia. Aia era de la început. Așa. În al doilea rând, a spus că se crește taxa de la 162 la 266. Se va crește taxa. Impus în discuție. Se va crește taxa. Taxa este, asta este prea. La groapa numărul 1 este 162 de lei pe tonă. La groapa numărul 2, când se va deschide, este 266. E cu gresie, cu faianță. Asta e. Taxa asta se plătește de către operator, că este Romprest, că este alt operator care duce gunoiul la groapă, ca să-l forțeze pe el să facă selectare selectivă în comune, să ducă cât mai puțin gunoi acolo. Da, și el ne presează pe noi. Domnul Mărcuț, ai înțeles ce am spus? Dacă ai înțeles? Da, da, se reflectă pe noi după aceea. Domnul Mărcuț, el în loc să ducă 700 de toni, duce acolo numai 50 de toni. Da, domnul Vici. Și el nu diferența de bani de la noi? Nu ia de la tine. Îl vinde produsul, gunoiul selectiv. Domnul, vă ascultați. Deci asta se întâmplă. Deci dacă dă drumul la stație, ia selectiv, el o să iei mai puțin gunoi de la mine. E o taxă care o ia
operatorul pe groapă, ca să ducă mai puțin gunoi acolo. Și el să iei, să valorifice deșeurile. Da. Cu pubelile publice, care a spus-o, că ia mai mult respect asupra, asupra cetățenilor publici, cetățeanul tot atât plătește. Nu s-a majorat nici mai mult, nici mai puțin. Că este mai mult gunoi sau nu este mai puțin gunoi. Alea, tocmai de alea spuse, în zonele rău accesibile, ca să ducă oamenii gunoi acolo. Acum mă întreb, asupra contractului cadru, dacă vreți să acționăm cu ceva, ei însăși schimbarea cuvântului, care vrem noi să-l schimbăm acolo, înseamnă să-i schimbăm un contract. Când știți toată lumea că dacă te ducem la notar, schimbăm un cuvânt într-un contract, înseamnă alt contract. Și dacă cumva o să le punem taxe la mașină, nu știu, dumneavoastră hotărâți. Mă întreb, oare o să aibă ei un motiv să atrage contractul, să ne pui eu câte un bănuț în plus la fiecare om? Păi nu poate, că e programul ăla, dumneavoastră. Mă întreb, poate nu aștept legea lui om? Deci eu cred că am fost destul de susținut și ca să vreau să spun ceva. Dacă uităm în adresa Asociației de Dezvoltare Interurbană la DISU, către OAT Căiuț, undeva se spune aici că în cazul în care Consiliul Local al OAT a aprobat actul adițional numărul 2 printr-o hotărâre anterioară, vă rugăm să aveți amabilitatea de a supune atenției Consiliului Local abrogarea oricăror alte prevederi contrare și aprobarea formei actuale a actului adițional numărul 2 atașat prezent. Adică, pur și simplu, nu ai voie să miști în front. S-a spus așa, așa trebuie să... Deci, ai venit cu data trecută cu alt proiect de hotărâri, nu l-au împărtășit și nu zic. Acum ne-a trimis... Nu mă ne-a dat putere să facă și de-aia. Acum, din toată chestia asta, eu cel puțin ca cetățean al Comunei Căiuț, mă deranjează faptul că în actul ăsta adițional, chiar din articolul 1 roman, se spune că UTIA UAT-ului, membrii ADIS, vor colecta taxa specială de salubrizare. Asta mă deranjează enorm, chestia asta, că obligă primăria să încaseze pentru altcineva. Probabil nu mai putem face nimic, așa s-a început. Aici e cheia locului. Aici e cheia locului. Contractul, în jurul ăsta, toată chestia asta. Adică, așa cum vedeți că societățile comerciale încheie contract direct cu ADIS-ul și plătește cu societatea comercială direct la ADIS. Primăria nu este implicată în nicio formă să colecteze la societăți comerciale. Ori de la persoane fizice, care sunt 5.000 de locuitori din comuna asta, trebuie eu, primărie, să mă să bată în poartă la ăla care n-a plătit. Sau rămâne de restanție, rămân cu debite și se acumulează la un moment dat și așa a fost, Așa a fost contractul cadru făcut la început, în contractul cadru la Maricuț, să stipula chestia asta că colectarea la agenții economici se va face direct de către Rompet, că este șansa să fie cantitatea mult mai mare și să ia în funcție de cantitate cât dă și taxează mai mult față de o taxă prestabilită dinainte. Indiferent că e mai mult sau mai puțin, treaba e că obligă primăria să încaseze. Și atunci noi nu mai putem. Doamna secretar, părerea dumneavoastră, faptul că s-a aprobat atunci inițial, nu se mai poate face nimic, nu? Exact. Deci ce vorbim noi de acum? Vor fi documente care nu corelează. Dumneavoastră aprobați acum în casat, da? Și avem și alte articole anterior. V-a scos, Alexandra, documentul de poziție. Deci schimbați tot documentul de poziție. Deci documentul este legat din obicioare și asta este. Tot documentul face referire la colectarea Eu știu într-un contract, încheie niște condiții. Păi la un an, doi, trei, se poate renegocia. Așa gândesc eu, că în loc termenii ăștia se pot renegocia. Păi dacă a fost atunci așa, eu între timp am constatat că în realitate situația este asta. Haideți să vă discutăm. Ori nu dă voi la discuții, vine și să-i impuni. Pur și simplu, aprob cum vreau eu. Ultimativ, așa. Domnul primar, în calitate de reprezentant al dumneavoastră acolo, să-i spună problema dumneavoastră. Degea vă expune când noi are deja scoate. Noi aprobăm. Adică el nu mai poate să facă nimic. Da. Deci au aprobat. Dacă îmi permiteți, domnul președinte, domnilor, problema se pune în felul următor.
Nu mă acuzați de faptul că n-aș avea știință că un contract odată încheiat poate fi beton. Dacă factorii care au concurat la întocmirea lui, persoanele care au concurat la întocmirea lui, sunt de clasă, de mare clasă, doriți de mare clasă. Știu acest lucru. Vreau să vă aduc la cunoștință faptul că, recent, în cadrul Consiliului Județean, respectiv în prezența președintului Consiliului Județean Bacău, s-au dus câțiva factori responsabili din OAT-urile județului și cu reprezentanții ADIS, așa, și au ridicat câteva probleme care ADIS-ul s-a văzut nevoit să le recunoască și să revină asupra unor chestiuni care nu conveneau nouă unităților administrativ-teritoriale. În această idee am venit eu cu rugămintea la dumneavoastră să dăm și noi alături altor unități administrative respingerea acestui proiect, pentru că atunci când vom fi mai mulți, cu siguranță îi vom putea determina că își vor da seama și ei că au forțat și au venit ultimativ cu astfel de adrese către noi, având în vedere, așa, aprobați, faceți, credeți. Termeni ultimativi. V-am dat exemplu din proiectul trecut. Și în atare situație eu vă rog, în ideea asta v-am rugat, dacă noi dăm respingere, ăla dă respingere după noi, și eu personal m-am angajat că voi mai lua legătura cu mulți din acest județ, că întâmplarea face că îi mai cunosc, și îi vom determina și pe ei ca să facem o renegociere, nu în totalitate, dar cât de cât, adică jarul nu trebuie tras numai pe o turtă, că acest contract, ca toate contractele celor care deservesc populația, sunt unic, sunt numai dintr-un punct de vedere, au să geată numai dintr-un sens, nu în ambele sensuri. Nimic nu este aici a unității administrativ-teritoriale, nici cel inițial, nici celelalte adiționale de-a lungul timpului, din 2010 până în zilele de astăzi. Înțeles. Doamna secretar, eu asta v-am rugat. Cât știu eu, domnul primar este reprezentant în ADIS ca membru al asociației, da? Și așa cum... Comunul este membru și reprezentantul... Reprezentantul comunii, adică primarul și reprezentantul comun, da? La un moment dat, dacă s-ar pune problema ca vreo 10 primari, a ridicat problema asta. Sunt mai mulți. A fi mai mulți și ar putea la nivel de ADIS să iau adică. Există și posibilitatea asta. Și iau un salut, da? Da, corect. În care și ei pot să ridice problema asta, adică în ADIS, dacă nu găsim noi rezolvarea aici, să poate să o găsească, să unească mai mulți primari și ei să votează și acolo. Lucrul ăsta e hotărât. Eu vă spun că linia este trasată deja. Lucrul este hotărât în cadrul unităților administrativ-teritoriale de raza județului Bacău. Deci această chestiune nu-i plecată numai de aici. Eu n-aș fi venit cu atâta tărie să susțin cu acest punct de vedere dacă n-aș avea știință de faptul că sunt mai mulți și se vor mai adăuga și alții. Mult mai mulți se vor adăuga ideilor noastre. Domnul președinte, vreau să vă dau și eu ceva. Deci domnul primar ar putea să duc cuvântul nostru mai departe în cazul în care noi ne opunem. Din moment ce noi hotărâm și suntem de acord, ce să mai spună dânsul? Domnule, dumneavoastră, poate să trag un semnal de alarmă că vine cu proiectul netrecut. Domnule, n-a trecut. Ce facem? Iar domnul primar, în consiliul la care este reprezentat, atunci trece, domnule. Cine ne va spune? Nu, am spus. Să scriu acum și domnul Sârbu, dacă să mai scrie cineva, după aceea să supune la aprobare. Eu am o logică. OAT-ul ăsta, Primăria Comunei Căinuț, funcționează după legea 215 în baza autonomiei teritoriale și financiare. Conform acestui contract, pe care îl discutăm de vreo 6 luni de zile aici, cu modificări, cu așa, cu adăugiri, primăria este subordonată ADIS-ului, nu? Din punct de vedere juridic, primăria este subordonată Consiliului Județean, care prin banii guvernului mai finanțează și activitatea la primărie. Noi am ajuns acum în situația în care primăria este subordonată ADIS-ului și face servicii ADIS-ului. Când chestiunea este foarte simplă. ADIS-ul trebuie să facă nouă servicii, domnule. Corect. Nu prin măsuri coercitive putem să rezolvăm problema aceasta. Să mărim taxa la mașini, să punem taxe pe drum, încă nu știu. Ei știu să recupereze tot prin creșterea taxelor. Haideți să facem o echipă. Desemnăm astăzi
Dacă nu așteptăm, deci să respingem punctul acesta numărul 1, așteptăm să vină primarul, facem o delegație, dacă nu, închirem microbuzul școlii și ne ducem toți consilierii la primărie, la județ, la Bacău și discutăm acolo. Noi, primăria Căiuța, a ajuns un fel de servitor al acestei societăți comerciale, care este departe de activitatea juridică a Consiliului Județean. Și nu mă îndoiesc că directorul de la Aldis ăsta, care ne trimite nouă asemenea acte, are un salariu mult mai mare decât un primar de comuna respectiv Căiuțu. Sau de chiar orașul Onet. E cam scumpă activitatea gunoaielor, dar unii trăiesc foarte bine din treaba aceasta. Cucu face exact ce face Aldisul ăsta. Își pune ouă și plăcește altul. N-am nimic împotrivă. Vrei, domnule, să-ți colectezi banii? Trimiteți om. Le dați spațiu, domnul viceprimar, la Căiuți. Dă-le, domnule, o gheretă aici, așa. Ai om să-și colecteze, domnule, banii. Dacă ai credibilitate, prestezi servicii ca lumea în fața populației și populația plătește gunoiul. Nu primăria. Primăria are altceva de făcut. Are de... Bun, să mai scrie cineva la cuvânt? Nu. Să punem la vot proiectul de hotărâri, propunem la vot respingerea, conform celor solicitări de domnul consilier. Nu? Nu. Respinge prin vot sau prin votare? Ce faceți? Deci este executiv? Propui starea inițială? Nu, cine este din cotrivă? Dar vă spun la vot proiectul. Corect. Deci să pun la vot proiectul așa cum a fost inițiat, da. Având în vedere că sunt de la cele trei comisii, există avizul favorabil. Da? Corect. De cine este pentru? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Domnul președinte, mai întrebat odată. Pentru forma inițială. Atâta timp cât avizele sunt favorabile. Deci să pun la vot prima formă. Exact. Bun. Cât e, încă o dată, să pun la vot, așa cum a fost. Deci sunteți de acord cu faza inițială? Deci cât e votul să fie? Mai dată mână, vă rog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 voturi pentru. Cine este împotrivă? 3 voturi împotrivă. Cine se abține? Da, și eu mă. 3 voturi împotrivă. Se abține. Nu, mai numărat că doi împotrivă și trei abține. Împotrivă, cât? Împotrivă, domnul Roșcan. Ia să duc, hai domnul, împotrivă. Și patru. Și o abține. Și o abține domnul Marcus. Trecem la proiectul numărul 2. Proiectul de hotărâre... Deci proiectul de hotărâre s-a votat. S-a votat cu 9 pentru... Nu, corect. Pentru și... Așa spune domnul primar să spune domnul de acord. Cu ce? Pentru că s-a votat. Ce să mai spunem? Nu, ar putea să... Ce să mai spun? Ar putea să... Ar putea să... Ar putea să... Poate să copii. Problemele noastre se concentrează în procesul verbal. Domnul primar este obligat să citească și acest proces verbal. Da? Chiar dacă a lăsit asta. Și problema dumneavoastră poate fi expusă în ședința. Da. Poate. Bun. Mergem la al doilea proiect de hotărâre privind aprobarea planului de ocupare a funcțiilor publice pentru anul 2017. Dacă sunt scrieri pentru dezbatere la acest proiect de hotărâre. Sunt scris la cuvânt domnul consilier Roșcan. Următor, să mai scrie cineva? Orgeanu. Domnul consilier Sârbu și domnul consilier Orgeanu. Are cuvânt domnul consilier Roșcan. Da. Avem aici în față anexa numărul 1 la proiectul de hotărâre. Privind planul de ocupare a funcțiilor publice pentru anul 2017. Nu știu, nu mi se pare prea edificată această prezentare, și anume, în afară de funcția de secretar al comunei, care toată lumea știe, mai este un șef de birou, nu știu despre cine e vorba, nu vrem persoane, măcar compartimentul pe care îl prezintă, așa. Avem aici auditori, inspectori, consilieri pe grade și pe clase. Habar n-avem despre cine este vorba, iar spun nu persoane, spunem compartiment. Este vorba de un polițist local, aici am văzut, un inspector, care nu știa nimeni. Știa cineva că e inspector clasa 1? Deci și eu, măcar, nu știu. Așa, putea să fie, chiar dacă aici,
este exact cum am fi noi, fac o paranteză, cei din silvicultură care suntem aici, am vorbit cu populația în termeni științifice, despre speciile forestiere. Așa și aici. Ne-ați venit cu niște auditori, consilieri și inspectori. Da, puteați, nu știu dacă toți avem studii superioare sau suntem mai așa, puteați. Dar nu înțelegi niciunul. Nu insinuiesc. Spun eu, cu punctul de vedere. Eu nu înțeleg. Exact. În afară de chestia, ce anume? Nu, niciodată. Ah, bun. În afară de faptul că, pe aici, la, avem, spre exemplu, în afară de la, nu-i numeros asta exact ce spune și domnul, așa, rubricația, am pus un 4 aici, la funcții ce vor fi înființate, figurează 3 la total, funcții publice, e 1, jos. La cele supuse reorganizării, la fel, sunt 3, tot 1 la total, la promovări, tot la fel. 3 se regăsesc în tabel, la total 1. E greșeală sau e citare? Nu știu. Din 3 rămâne 1. Da, nu știu, nu știu. Celelalte văd că sunt totalizate, funcționari publici, conform rubricației, sunt la 20, la 17, la 3. Aici e o chestie care nu... Aici scrie, că voi scrie... Ați citit notele de fundamentare? Da. Ați citit anexa, dacă ați avut ședința de comisie și l-ați chemat acolo. De ce nu m-ați întrebat ce cuprinde anexa la ordinul 7660? Tamarul formatul ăsta. Eu nu pot să trimit la NFP un alt fel de format de anexă. Cer scuze. Da. Dacă ați citit nota mea de fundamentare, înseamnă că am vrut să trebuie să fie înțeleasă. Am vrut să văd foarte explicit. E vorba de trei funcții exact. Care sunt explicite. Exact. Da, atât. Păi atât păi cele alte sunt funcțiile de statul de funcții, domnule. Atât. Dar mi-ați aprobat tot dumneavoastră. Atât, dar n-am să pe funcții publice. Deci noi, aparatul de specialitate al primarului este categorisit în două mari funcții. Da? Funcții publice care sunt gestionate de ANFP și funcții contractuale. Care se supun codului muncii. ANFP-ul este interesat doar de schema asta. Nu este toată schema primăriei. Și este un plan. În baza planului ăsta, domnul primar, în calitate de ordonator de credit, dacă consideră că vrea să scoată la concurs un post, o poate face. Fiind în plan, eu propun. An de an, din 2006 cel puțin, an de an, a fost prevăzut funcția de auditor. Prevăzută funcția de auditor. Și în fiecare an și-a propus. Cine a fost acum? Nu trebuie să o scoată. Nu, ea nu s-a scos. Pentru că nu a fost finanțare. Deci se analizează. Iar cele supuse reorganizării sunt două colegi de ale noastre. Sunt trei colegi de ale noștri. Respectiv, doamna Iuș, care avansează. Nota de fundamentare este explicită mai mult de atât. N-am cum să zic. Despre un domn inspector. Nu este inspector, este polițist local. Referent. În speț, vorbeam de persoanele de față. Doamna Alexandra. Alexandra este consilier juridic. Da. Acum află. Dar de vreți să fac o altă schemă, doar să mergem pe două tabele, cum să trec peste ordinul 7660, dacă ăsta este formatul standard care îl comunic pe portalul ANFP. Eu cu ăsta intru pe portal, nu intru cu alt format. Și pentru asta am justificat în nota de fundamentare tot ce este în lumea, în interior. În nota de fundamentare sunt 3 promovări. Exact. Aici, dar total, undeva, dacă se trimite una la NFP, nu... Păi... De ce e? Haideți să vedem. Ia vedeți, la ultima rubrică. Vacante 3. Total, da. Supuse reorganizării. Vedeți. Câte sunt? Supuse reorganizări și totalizate. 1,6. Sunt sau nu sunt? Așa să nu mai apostrofați că nu știu să citesc un... Nu, dar... Poate nu se citesc prin direct. Dar ați spus două probleme. Dumneavoastră prima problemă a fost că nu știți ca nume și apoi... Nu știu, da. Deci mi-am notat două probleme. Nu, pe capăt e bine, pe capăt e bine. Da, total funcții publici 3 care sunt modifice. Dar unde trei în locul primar? Ce să citiți? Nu, 3 care vor fi ocupate până recrutare. Deci noi avem promovări și recrutări, da? Noi aprobăm ca să vă spun cine. Da, în fine.
să citesc, deci, îmi scuze. Dar nu am spus nimeni că nu știți să citiți. La punctul 1, domnul Roșca, problema dumneavoastră da. E alta și o cunosc foarte bine, da, că a fost enunțată de domnul Burnan, puteți da, da. Video înapoi. Așa. Problema dumneavoastră dacă este alta? Nu e problema mea. E problema dumneavoastră, personal. Poate e cea noastră. Nu e a mea. Nu e a mea. Ce, m-a amenințat sau? Nu m-a amenințat. Păi m-a amenințat. Mi-a spus că e a mea, deci cum mi-a spus că e problema mea? Nu, dar nu veniți răit împotriva acestui plan doar pentru că nu vi s-a îndeplinit dorința. Dar nu am nicio dorință. Ei, nu. Este un plan. Cum considerați dumneavoastră? Cum considerați dumneavoastră? S-a elucidat despre ce vorba. Cum considerați dumneavoastră? Ai cuvântul, domnul consilier Sârbu. Așa să aprobați. Cum considerați? Îl retragem pe ordinea de zi și dați nicio problemă, domnul viceprimar. Doar nu-i care ce să zici. Pentru ce nu-i oprit? Domnul consilier Sârbu. Am auzit, dar cum să fac? Să facă liniște. Deci, nota de fundament. Lămurit litigiul ăsta de neînțelegere. Nu e altceva. Eu vreau să vă rog condescendent că atunci când faceți asemenea materiale pentru Consiliu, îl faceți, faceți materiale pentru Consiliu, nu pentru cine raportați dumneavoastră cu 1, cu 0, cu 2, cu 3. Deci, dumneavoastră ne-ați prezentat acum un fel de organigramă a primăriei Căiuț, da? Nu. Din contră. Nu. Nu. Organigrama este altă. Nu. Organigramă, domnul Orteanu, v-am dat-o, da? Păi am să vorbesc eu, dacă... Care e bine pentru că în locul acela cu 1 și cu 2, așa, trebuia să apară niște nume. Să știm și noi care e personalul primăriei. Care e bine, care e secund. Și ce funcție are fiecare și ce pregătire are fiecare. Pentru că, uite, sunt de acord cu dumneavoastră, că cei care sunt meritoși, care îndeplinesc condițiile de studii, de vechime, nu au sancțiuni, sunt sârbunicilor la serviciu, să fie promovați. De acord cu dumneavoastră. Cu 1, 2, 3, 4 puteau să fie și mai mulți. Și toți. Să li se dea salarii și majorate, și stimulente, pentru că merită oamenii să fie bine plătiți, ca să fie loiali instituției. La această, sau cum se numește, la acest punct din ordinea de zi, mi-aș relua o idee mai veche, și anume să găsiți, sau să lămurim pe domnul primar, să își completeze, conform articolului 66, alineatul 1 din legea 12, consilierul personal, căreia să-i dați atribuțiuni pentru atragerea fondurilor europene. Nu vizează proiectul ăsta, consilierul personal este persoană contractuală, dar am văzut aici, aveți aici, la punctul 2 din aceasta, aveți organizarea concursului de recrutare. Și aveți 1, 2, 3 și am pus la 4, consilier al primarului, articolul 66 în nevoie. Nu este gestionat de ANFP, deci contractual. E contractual și nu intră în proiectul ăsta. Contractual. Și este deja în statut de funcție. Noi facem propuneri, soluțiile sunt la dumneavoastră. Dar este deja postul în statut de funcție. Îl are domnul Porteanu, da. Da. Postul există. Și dacă tot a spus că nu-i organigramă, dați-ne și nouă într-o ședință. Doamna secretară, dacă tot a spus că nu-i organigramă, dați-ne și nouă în ședința următoare, organigrama primăriei, așa, pe funcții, pe... salarii și așa. Să știm și noi, bă, cine e ăla, cine e ăla, că noi intrăm în primărie aici, că nu-i mai știm. Că pe, în tinerețea mea, să știți că erau 6 oameni în primărie aceea. 6 oameni erau în primărie aceea. Nu. Și acum sunt... După ședința asta, primiți un exemplar al statului de funcție. Sunt de acord cu... Acum primiți. Da. Bun. Mai ceva? Nu. Are cuvântul domnul consilierul Crian. Domnule, din start, la proiectul numărul 2, din scat sunt de acord cu pagina în care, cu nota de fundamentare pentru promovarea celor 3 populi. Acum, domnul profesor a spus clar, atât domnul, ceilalți care au vorbit înaintea mea, în mare majoritate, cred că dintre noi, am fi avut mai clară și nu mai cedeam niciun fel de explicații, doamna secretar, dacă ați făcut această chestiune cu toți dintre noi, nu numai mie la cerința mea de ieri, când am fost în primărie.
Eu înțeleg că sunt două feluri de funcții, respectiv publice și contractuale. O altă clasificare mai poate fi făcută și trebuie făcută în funcție de conducere și de execuție. Dacă dumneavoastră ne-ați dat nouă această organigramă, care este o reprezentare grafică, piramidală, a unui mod de organizare, a unui așa, dacă ne-ați fi dat această chestiune, eu cu siguranță spun că nu mai era niciun fel de discuție. În atare situații, noi ne dădeam seama atât de funcțiile publice, că nu este indiferent să le știm doar pe cele publice. Legea spune clar că se prezintă organigramă și planul de ocupare a funcțiilor publice. Dar adică nu pot să-mi fie mie ca consilier sau colegilor noștri, indiferent, eu dacă nu cunosc funcțiile contractuale, celelalte cu care pe bază de contract. Deci noi trebuie să le știm și pe alea, fiecare cu atribuțiile, cu atribuțiile lui și nu în ultimă instanță raportul de subordonare, respectiv de încadrare în funcții de conducere sau de execuție. Pentru că toată întreaga activitate, nu am să fiu cu pretenții ca să stabilesc eu câți referenți, câți inspectori, câți auditori. Este instituția primarului, el își stabilește câți din aia, câți din aia. Că a venit domnul profesor cu o completare care eu iar o găsesc bună, pentru că numai că nu trebuie făcută confuzie între consilierul personal și un cadru care să atragă fondurile europene. Asta trebuie delimitat în cele două chestiuni, cu încadrare separată. Necesitatea, noi spunem și la rândul nostru, primarul, deci ca să-și desfășoare activitatea, instituția primarului, primăria, ca executiv să-și desfășoare activitatea, stabilește ce și cum. Sunt de acord. Dar și noi, nu ridic mâna numai să apoc un statut de funcții sau o organigramă, ca eu să nu am posibilitatea să-mi spun și eu părerea despre necesitatea unui cadru care ar trebui să fie încadrat. Și în atare situație, nu neapărat la compartimentul achiziții publice, în loc de acel compartiment, contractual sau public, încadrarea o stabiliți dumneavoastră conform legii, nu ne băgăm noi, să fie acel cadru pentru fondurile europene, dacă se va afla. Consilierul personal, dacă primarul consideră că nu are nevoie de sfătuitor, atât. Eu l-am anunțat pe domn primar și spun tuturor, cel care sunt în funcții decizionale la rangul de primul om în comună, va fi atins mai devreme sau mai târziu de acea boală care, a puterii, care se cheamă paranoia puterii. Consilierul personal nu este chemat decât pentru a-l trage de tendonul Achil în jos, să-l coboare cu picioarele pe pământ. Atunci, și dacă amândoi sunt mulice? Nu, n-are cum, n-are cum, pentru că ăla n-are respect, mie este foarte clar, cunosc despre ce este vorba cu cele două feluri de funcții, contractuale și publice, dar spre lămurirea noastră și pentru preîntâmpinarea unui astfel de cereri și de neclarificări, la urma urmii, domnul profesor a spus foarte bine. Imprimatul pe care dumneavoastră îl dați și este solicitat este unul, în fața noastră veniți cu altul. Nu pentru mine personal, nu cu altul. Veniți cu organigrama. Dar ce? Da, poate că ar fi trebuit pe organigrama. Doamna secretară, ce vă costa ca să prezentați tuturor dintre noi de aici această organigramă? Iar organigrama, aici rugăminte către dumneavoastră, da. Următorul aspect. Ele sunt hașurate. Funcțiile, treceți toate funcțiile în structura respectivă, pe compartimente, cadrul de conducere, sub el cele care sunt și pe care dumneavoastră le propuneți. Nu discut acum. Iar cele care nu sunt, nu le mai hașurați. Ne le dați la tot și atunci știm și noi să citim cu o mai mare ușurință încadrarea persoanelor care concură la desfășurarea activității pe tărâmul Comunei Căiuțe. O altă situație doar pentru dumneavoastră, care să nu fie evidențiate posturile vacante, nu? Nu, de aia nu trimite. Dar aveți postul vacant în primărie? Aveți postul vacant în primărie? Da. Pe ce costa de consilierul personal? Astea trei? Astea de la capăt, să poate sunt pentru care veți organiza concurs. Sau nu? Dar să mai spui ceva la cuvânt? Vreau să spun și eu câteva cuvinte. Nu decide. Aș propune consiliului ca
tabelul ăsta sau așa, să chemi, se aprobă planul de ocupare a funcțiilor publice, se chemi planul de promovare și ocupare a funcțiilor publice. Că am văzut că 4 sunt promovări și cel 3 sunt ocupări. Adică e și promovări și ocupare. Titulatura planului se da de legea 118. Așa se intitulează el. Da. Când spui plan de ocupare, înseamnă că păi sunt liberi și locuri. De reorganizare și de tot ce cuprinde. Domnul președinte, mi-ați luat cuvântul de alătate. Reorganizarea anulează toate, se dau concurs pentru căreia se schema. Doamna secretară. Bun, ca să concluzionăm, deci din aici rezultă clar că sunt propuneri, 4 proiecte de promovare, nu? Și 3 care urmează să fie ocupate funcțiile de 3 care sunt vacante. Corect? Da, exact, da, sunt, nu, 3 din promovare. Așa. Și 3 pentru care sunt funcții libere, pentru care se pot fi scoase la concurs. Exact. Și care sunt prevăzute, sunt 18, din care ocupate 15 și sunt alea 3 care. Corect, inclusiv legea. Specificarea care aici nu-i sușesc, greșeala, au rămas unul. Bun, mai dorește cineva să ia cuvântul? Nu. Supun la spre aprobare proiectul așa cum a fost... Cu menționarea, domnul Roșcan, că la total funcții publice de execuție sunt 3, da, care se propun pentru promovare. Da. Domnul, centralizarea este pe promovare. Ca în ședința viitoare, că de fiecare dată am solicitat situații, de fiecare dată solicitări, schimbări, domnul consilier, asta cereți la diverse, cereți ce doriți. E în legătură cu acest aspect. Adică dacă domnul profesor a solicitat și dumneavoastră o organigramă, iar eu solicit mai mult decât atât o organigramă la zi, cu ideile despre viitor emițion și să fie din 2017, vă rog frumos, respectăm de probleme. Adică solicităm ceva, în imediata ședință venim în întâmpinarea consilierului spre o mai bună informare, pentru că atunci, dacă nu suntem bine informați, cu siguranță nu putem să ne desfășurăm activitatea așa. Cine deține informația, deține puterea. Bun, ca să punem la vot proiectul cu amendamentul de domnul consilier Roșca, da? Cine este pentru? Cine este împotrivă? Cine se abține? N-a fost deci... amendament, a fost o corectură doar. O corectură. Poate să spun că colegii poate să înțeleagă că sunt împotriva amendamentului meu. Nu, eu am altceva. Deci era o corectură, nu era un amendament. Da? Amendamentul de a suplecta cifra respectivă. Se consemnează în procesul verbal și se va menționa corectură. Deci se întâmplă. Da. Deci împotrivă, domnul Mocinius. Și-a votat cu 12 pentru. Trecem la următorul proiect din ordinea de zi. Da? Împotriva amendamentului meu, deci e o chestie ambiguă. Ia nu știu ce spune tu. Da, iar simplu. Da, ia vezi ce vreau ce. Ai voie să vedeți așa de două. Nu-i nimeni de... Să poate mă amendi. Da. Ai grijă. A fost un răspuns, mi-a spus. De ce vreau? Ai grijă. Sau grijă eu. Să ai grijă tare, doar aceea și de ce ne dai cum adică. Chestie reciprocă. Nu că din moșia noastră, pentru că sunt instituții. Bine, bine. Biserică. Păi, hai să dăm drumul la... Da. Deci, proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii exercițiului bugetar pe semestrul 4, aferent anului 2016. Dacă sunt înscrii la cuvânt pentru dezbaterea acestui proiect. Deci eu, dar nu, neapărat să fiu primul, dacă sunt alții mai... Nu, de fapt, s-a scris la... S-a scris domnul consilier Laurențiu Matei. Altcineva să mai scrie? Nu. Să dăm cuvânt, domnul președinte. Am avut o discuție în cadrul ședinței comisiei cu doamna Părtare. L-am chemat cu studiile și cu domnul și documente. A venit, eu o vorbim cu niște documente. Și am cu momentele, sigur că... La face, sfânt, la dau aia. Da, bine. Bun, mare cineva... Mai e vrea doi și nasea cuvântul? Eu aș vrea să, ca, totuși am și eu niște nelămuriri
Bisericile intră pe capitolul cultură, da? Cultură, recreere, așa. Ce înseamnă cultură, ce înseamnă recreere, ce înseamnă religie? Dacă respectăm fiecare activitate separat. În cadrul capitolului bugetar. Pentru că, stați așa un pic, nu, n-am terminat. Pentru că la capitolul bugetar, cultura are 185.000 de lei pe total. Și ați cheltuit 255.000. Da. Este? Da? Așa-i, doamnă. La cultura ați avut 182.540 și finalul este cu 255.885. Care a fost prioritar la capitolul ăsta? Cultura, recreerea sau religia? S-a extins proiectul. Poftim? La cultura am cheltuit, nu domnul Săpun, la cultura am cheltuit 421.840. Înseamnă că am altceva eu. Ba nu e adevărat. Avem toate documentele. Avem la secțiunea de funcționare 255.885, iar la secțiunea de dezvoltare avem suma de 165.955. Uitați. Ba da, este raport, un raport. A doua pagină. Ok? Am este pe raport. Da, vă ascult. Da, deci am cheltuit 421.840. Am respectat bugetul, așa cum a fost aprobat el. Bugetul este aprobat, este prin ședință de Consiliu aprobat, este o hotărâre. Am respectat bugetul? Nu eram parte din Consiliu care deci a aprobat așa ceva. Deci eu nu puteam cheltui fără buget. Eu trebuie să aprob acum ceea ce a propus vechiul Consiliu. Jumătate. Jumătate nu știu care e jumătatea mea de responsabilitate. De acasă. Jumătate de 1 iunie sau de la iulie, când au ținut de mic consilier, ați provat. Nu, e vorba de bani aici, nu? Că de bani aici, pe jumătate de an. Da. Sigur că da. S-au aprobat? Da. Bătul nu s-au aprobat. Și acolo s-au cheltuit. La cultură, spuneți dumneavoastră, la 67. La cheltuieli de personal, la fondul de salarii, 25.865. Eu am raportul în față. Da. Ia două pagini. 255, 165, nu? 865. Unde? Dar eu sunt la... 25.865 la cheltuieli de personal. Domnul președinte. Aaa, păi... Iată de ce Orianul spune de atâtea ori paginați documentele care ne înaintați, proiectele respective. Ce frumos era acum ca doamna contabilă să-i fi pagina 1, pagina 3, la pagina 14 de la proiectul numărul 3. Deci nu am cerut niciodată imposibil, dar... Dumneavoastră știți ceva de acolo și noi tot căutăm pe aici. Nu știți ce faci. Să citești din raportul prezentat. Deci nu vin și eu la ceea ce spune domnul Orianu, colegul consilier. Ori dacă mai mare atenție la întocmirea materialelor acestea și mai explicite ordonarea făcându-se pe paginație, pentru că eu acum trebuie să dărăscuiesc, să văd eu de la care pagină. Eu m-am dus pe un capitol 6 la dumneavoastră, este aici la o anumită pagină pe care nu mi-am numerotat-o eu, pagina 4. Dar la dumneavoastră nu mai este numărul. Este capitolul 6, cultură, recreere, religie, 6702 îl aveți acolo. Ca simbol, da? Da. Așa. Și după aia aveți 6702 cu 10, 20, 59 și așa. Deci s-a terminat. Deci 189, 240 se... Domnul consilier, dacă îmi dați voi. Vă dau cum să vor. Am tabelul la cheltuieli de funcționare. Este a doua pagină, la mine vorbesc pe raport. Cheltuieli de funcționare. Și acolo la 6 zice cultură, recreere și religie. 6702. Pe primul.
prevederi inițiale 182.540, da. Definitive 262, nu vorbim? Eu înțeleg, dumneavoastră trebuia să-mi spuneți de acolo. Deci, pentru religie, suma este mai mare decât pentru cultură? Pentru că veneam și vă întrebam câți bani ați dat la carte, spre exemplu, în 2016? La carte, carte pentru cititori, că avem o bibliotecă comunală. Așa. Așa. Câți bani? De câți bani s-au cumpărat cărți în comuna asta în 2016? În 2016 da. Nu s-au cumpărat. Nu s-au. Bine, bine că foarte bine. Da. Aplaudăm? Nu. Nu, că suntem rău de jur. Deci este preu. Nu. Stați un pic, domnul Roșcan, că nu este așa cum spuneți dumneavoastră. De ce? Ați fost în legislatura... Nu. Ați fost în legislatura trecută. Și ați aprobat un buget. Și când a venit cu bugetul și a spus așa, domnul primar a spus, la 67, la bibliotecă, recreere, nu pot să-i schimb eu denumirea. Nu scuzi atât de bine. Bun. Când a spus că se prevede suma de 5.000 de lei sau 200.000 de lei, s-a aprobat un buget. Eu nu puteam cheltui un leu, nu eu, unitatea nu putea cheltui, fără, degeaba spuneți dumneavoastră, fără buget. Luăm ședințele de consiliu, luăm ședințele de consiliu și unde vedem bugetul aprobat. Da, n-am zis consilieri, s-a aprobat un buget și s-a executat un buget. Este, consiliul local individ, dumneavoastră vă vedeți. Da. Să poate veni. Domnule, treaba. Emisiune. Deci, doamna secretară. În ședința următoare am rugămintea și deci consemnați-o ca o propunere ca să fie invitată și bibliotecara de drept a Comunei Căiuț și să dea un raport în legătură cu volumul de carte, numărul de volume de carte și câți cititori are în 2016 și primele două luni din 2020. Dacă desfășoară activitate de bibliotecar în Comuna Căiuț, pentru că este încadrată la primăria Căiuț, nu? Funcție de bibliotecă, da? Atribuții delegate. Poftiți? Atribuții delegate. Asta o să spuneți noastră să data viitoare. Eu știu că e bibliotecă, da? Iar aici am făcut setarea. Dar lămurile. Aveți grijă de preot, dumneavoastră. Da. Mai sunt discuții cu Marco Leon? Domnul Sir, mai să mulțumesc. Domnul Ogeanu, să punem la vot proiectul așa cum a fost inițiat, privind aprobarea încheierii execuției bugetare pentru metrul 4, aferent anul 2016. Cine este pentru? Da. Pentru că dumneavoastră, în final, veți da socoteală fața cu votul. Cine e împotrivă? Unul împotrivă. Cine se abține? Deci, 3 abțineri, 1 împotrivă. Și domnul 3 abțineri, 1 împotrivă și restul pentru. Da. Trecem mai departe la ultimul proiect de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind completarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Căiuț, județul Bacău. Se completează inventarul bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Căiuț, județul Bacău, aprobat în hotărârea Consiliului Local numărul 37 din 29.10.1999, cu poziția 193, conform anexei numărul 1, anexe ce face parte integrat din prezenta hotărâre. Dacă sunt... O să te? Vă rog, da. Mulțumesc și eu, doamne. Cine vrea să ia cuvântul în favoarea acestui proiect de hotărâre de Consiliul Local? Întrucât nimeni nu vrea să ia cuvântul, propun spre aprobare proiectul așa cum a fost inițiat. Nu știu. Mai trebuie să facem o propunere. Așa o propunere. Păi spune. Domnilor, tot în procedință precedentă, subsemnatul a venit în fața dumneavoastră cu o rugăminte. Mă refer la executiv. Și v-am cerut că văd că veniți acum cu un proiect ca să-i includem în inventarul anumit suprafață. Foarte bine. Sunt pentru această acestea. În schimb, v-am solicitat, dacă țin o bine minte, să țin minte, un inventar a imobiliarilor și imobiliarilor comunicării. Au trecut câteva luni de zile, fapt pentru care vin iară cu o rugăminte,
Și de azi înainte voi lua procesul verbal să ne dați materialele în luatie. N-am avut timp, de asta m-am abținut la proiectul precedent, că n-am avut timp să-l parcurg în totalitate. Doi, vin cu rugămintele dumneavoastră. În procesul verbal care se completează și omul ce vorbește, telegrafic menționați acolo. Popescu a solicitat următorul document. Dar dacă nu mi-l dați, noi ce să facem atunci? Deci sunt lucruri pe care dacă noi nu le avem, nu ne putem desfășura activitatea. Vine mâine, poi mâine, la diverse am să vorbesc chestia asta, cu inventarul spațiilor și locurilor ferate. Am să vorbesc de diverse. Domnilor, haideți să vă țineți sub dumneavoastră o dată de cuvânt, notați-vă, vă aduc eu ceva, pro memoria sau un carnețel din asta, așa, vă notați și dacă supunem la vot, vă rog, domnule președinte de ședință, supuneți la vot de fiecare dată, dacă un consilier solicită ceva, supuneți-i doreanța lui la vot. Supunem la vot, sunteți consilieri de acord să-i se dea lui Orheanu ca celul situația respectivă, inventarul respectiv? Păi da, o supuneți la vot de fiecare dată. Am cerut de fiecare dată fel de fel de situații. În a doua ședință la care am participat în Consiliu, s-a supus la vot, n-am primit nici în ziua de astăzi situațiile pe care am solicitat. Nu se poate așa. Adică am o rugăminte la dumneavoastră. Vă respectăm, dezbatem toate chestiunile, dar nu ne puneți să facem treabă neprofiți de cauză. Bun, vă mulțumesc. Vis-a-vis de acest proiect de hotărâre, mai doresc cineva să ia cuvântul? Să ne pregătim cineva că avem pe ultima sută. Spune-mi da. Mare așa că vreau să eu am o întrebare. Păi, domnule, prezintă mare. Viceprimar, care nu aștept să-l fac surge? Către autoritatea primăriei comunei Crăciun, care trebuie să controleze, să vadă dacă aliniamentul proprietății Antohie este cel cu ieșire de la linia școlii, pentru că acolo este o obturare de trotuar care produce disfuncții în deplasarea copiilor spre stradă. Deci, rugămintea este punctul 11 din schiță, uitați-vă pe schiță, și dacă vizual vă imaginați poziția, știți că este o ieșire de proprietate în față. Dacă are acte, n-avem nimic împotrivă, că nu mai putem să modificăm. Dar dacă este un abuz acolo, o mutare de gard, de așa, trebuie să îndrepte situația. Bun, haideți să vă prezint un pic prin nota de fundamentare, dacă doriți Sau pot să le spun... Da, sau prezintă. Este vorba de proiectul care îl avem, dezvoltare școală, cu, așa, cu sală de sport, teren, cel ce este acolo. Școala propriu-zisă nu este intabulată, numai școala propriu-zisă, terenul din curte nu este intabulat. Ne trezim și avem proiectul pe dezvoltare școală și trebuie intabulat terenul acolo. Și am venit cu el ca să știți că durează, ne-am confruntat cu problemele astea și la Conacul Rosieti și la asta. De asta am luat numai bucățica asta care este. Nu facem proiectul cu tot domeniul public, care o să urmeze anul ăsta de băgare în tot în domeniul. Dar ne interesează bucata asta, am încercat să vedem mai degrabă ca să poată implementa. Curtea, e vorba de terenul din curtea școlii. Ceea ce zice domnul Sârbu, cu punctul respectiv, nu face obiectul acestei intabulări. Asta e separat, e în afară, în colț acolo. Și se poate discuta separat, vedem da. Altă... Dar nu-l neglijați, nu-l neglijați. Da. Întrebare, terenul ăsta din 4.233 metri pătrați, care acum trebuie să-l băgea la școală, înainte, cui aparține? De la cine luăm cel de la școală? Era curtea școlii, dar nu a fost intabulată. Era folosită, dar nu era cu acte în regulă. În egalitate, acum nu da. N-o plăce nimeni pe ea. Nu, domnul, nici noi am intrat peste alții, nici alții. Bine. Da. Bun, s-a înțeles? Da. Bun. Haideți să pun la vot proiectul de hotărâre așa cum a fost inițiat de domnul primar. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Puterea. Abține? Tabloarea de aerul. Da. A fost votat cu 14 voturi. Sunt de acord. Da, da, da. Bun, trecem la ultimul punct de la punctul de ordinea de zi la diverse. Cine dorește să înscrie la diverse? Da. La diverse. La
Mersați un pic, vă rog. Da, de tot. Și eu. Da, după. Da, nu văd. Domnul Marian, domnul Sergu, da? Da. Două cu de vreo. Și eu, păi, țar. Ia până, de ce că ai acolo. Și mă rog, dacă nu mai e pe asta. Dacă cum ați de acasă, nu plecăm de acasă. Curăț. Și v-am scris și eu la cuvânt. Și dumneavoastră. Evitiți să iau cuvântul. Da? Da. Domnul primar, a fost acordat de domnul Nicușa din satul Pralea și m-a rugat să, de fapt, domnului primar să-i transmit, sau rugămintea dumneavoastră, că apa, râul Pralea vine mare și surpă foarte mult în grădină. Roagă să fie ajutat cu un buldozer, cu ceva, ca să devieze râul Pralea pentru a nu mai afecta grădina, să surpă și să ajunge aproape la casă. Dumneavoastră mi-a spus că domnul fostul vice, actorul primar, a fost acum înainte de alegere acolo, știi cam este situația și m-a rugat să-i mai amintesc, poate, cu rugămintea de a-i se rezolva goleanță. Mulțumesc, Carlos. Are cuvântul domnul consilierul Parcheamă. Câteva probleme. Domnul meu și ședința prezidentă am ridicat problema gunoiului și a dotării tuturor celor care își plătesc și care își solicită. E datoria dumneavoastră să știți, mă repet acum, să știți cărora le-ați dat și cărora nu le-ați dat tomberoane. Faceți bine și duceți tomberoane. A doua chestie. Mi-au fost ridicate, nu odată, probleme în satul Brâncel, de exemplu, că mașina nu ajunge cu toate ulițele. Mă întreb pentru comuna Căiuț, fapt pe care îl știu, așa, zona Condeiești, sat Bridar, Condeiești, Manolești. Marinești. Marinești și Condeiești. Deci, în această zonă, mașinile n-ajung. Rog frumos, dacă nu ajung mașinile, nici nu să nu-i taxăm pe oamenii respectivi. Iar dacă vrem o comună curată, să facem posibil să ajung. Atunci, deci să ajungem la toată lumea. A doua problemă. Primăvara a sosit. Nu vă așteptați să continui pe asta. În ședințele precedente am avut un proiect în care am vorbit despre acțiunile cu personal de la 416 când vom ajunge să împădurim, să facem flori frumos și așa mai departe. Vin la dumneavoastră cu rugămintea, am venit tot în ședința de astăzi și din alte dăți, cu rugămintea ca să dați inventarul mobilierilor și imobiliarilor proprietare public, domenii publice și ale comunei Căiuță. Deci dacă ieri am discutat cu domnul primar și viceprimar și am spus că voi veni eu odată, mâine, cu toată supărarea, așa, vă ridic din scutetele și plecăm ca să inventariem toate locurile respective. Activitatea de împădurire, de plantare a ornamentalilor, a pomilor, așa în parte, trebuie făcută acum în timpul zăpezii. Dacă sunteți de acord, dar nu neapărat cu mine sau nu, dacă mai sunt alți consilieri care doresc sau dacă nu, merg numai dumneavoastră executivul, le faceți inventar, mi le aduceți la nouă la cunoștință într-o zi, două, nu trimiteți și așa mai departe. Ridic o altă problemă, și anume că nici până la această dată vine și timpul când expiră. Practic un plan care nu știu, eu nu l-am văzut. E aproape un an de zile de când nu s-a analizat activitatea poliției locale. Vin cu propunerea ca în regim de urgență să trecem la alegerea Comisiei de Ordine și Siguranță Publică, al cărui președinte, conform legii, este primarul, și dintre noi să se aleagă trei consilieri, în vederea întocmirii acelui plan de acțiuni a poliției locale. Am foarte multe probleme de ridicat în legătură cu activitatea acestui serviciu, care e la nivel de comună, dar nu pot, niciodată nu putem ca să tragem cu cineva la răspundere dacă el nu are un plan de acțiune. În baza a ce? Eu, deci, dacă nu îl responsabilizez pe un anume individ, așa, nu ai cum să trag la răspundere. Vin de fiecare dată cu probleme în fața dumneavoastră, solicit situații, propun și vă rog frumos ca în procesele verbale pe care se întocmesc să se facă iar președinții de ședință să purceadă la supunerea la vot dacă Consiliul este de acord să-i se dea acelui
cerșetor de situații, cazul meu, să-i se dea sau să nu-i se dea. Dacă dumneavoastră stabiliți, considerați că nu, să nu-i se dea, nu-i se dea. Dar dacă s-a stabilit să se dea, apoi procedeți la darea situațiilor solicitate. Nu o ultimă problemă. Nu suntem consilieri pentru anume sat. Întâmplarea face că dincolo peste apă, voi ăștia Brânceni și Hârtiu mă întreabă. Nu am știință, în fapt, dacă puteți acum sau dacă nu, în cât mai scurt timp, informați-mă și pe noi, ca la rândul nostru, să informăm concetățenii noștri din sate, dacă drumul Hârtiu-Brânceni se va mai și când se va mai continua, se vor mai continua lucrările la acest drum. În regim de urgență, am spus, stabiliți, demarați un proiect de reparare a podului Hârtiu, peste Trotuș, podului peste Trotuș către Hârtiu. Știți, știm cu toții că sunt cele două fisuri, respectiv la ambele capete, una orizontală, una verticală. Căutăm bani, căutăm proiectant, pentru că este mult mai greu să reparăm decât el va cădea, decât să facem treaba acum. Multe ar mai fi de spus, dar faptul că am ocupat mult din spațiu ședințe de astăzi, îmi cer scuze, vă mulțumesc pentru atenție și las și pe alții să-și împăsă. Vă mulțumesc. Are cuvântul domn consilier Sârbu. Da? Da. Avea rugămintea domnului viceprimar ca această cauză pierdută numită Casa Rosetti să fie repusă din nou cu toate forțele pentru a intra în programul de reabilitare. Este datoria primăriei ca proprietar de clădire. Dar înainte de toate, știu că traseul este din nou lung, dar înainte de toate, haideți să ne îngrijim să mai conservăm ceea ce se mai poate conserva la această clădire. Nu știu din ce eroare, dacă din neglijență, din reavoință sau din nepăsare, a rămas acoperișul descompletat cu câțiva metri pătrați pe unde din temperiile. Haideți să facem un efort. Să cumpărați niște col de tablă și să acoperiți gaura aceea care este în acoperișul casei de set. Să încercăm să obturăm căile de acces, pentru că este o groapă de gunoi acolo. Nu mai spun și alte minuni ce se mai întâmplă pe acolo. Vine vara și să duc toți boschetare pe acolo, cu toate mizeriile în ruina aia de clădire. Am făcut deja curățenie. Poftiți? Am făcut deja curățenie din curățenie. Curățenia durează o lună, după aia... Stai să se încălzească, să vedeți ce acolo. Să-și cu vitele la păscut și cu... Cu cât se degradează mai tare, cu atât cheltuielile vor fi mai mari pentru această clădire. Eu mi-amintesc că în această clădire, în care a funcționat școală 20 de ani și am avut onoarea să plimb creta pe tablă pe acolo. Erau sobe de teracotă frumoase, teracotă albă, geamuri din stejar, uși din stejar, care, nu știu, sub ochii noștri s-au risipit, să știți. A doua problemă. Vă felicit pentru curățenie de primăvară, toaletarea arborilor. Luați tot ce este inutil pe marginea drumurilor, curățați și poate găsim ceva resurse să aducem câțiva tei ornamentali sau trandafiri, de așa nu trandafiri, salcâm japonești ca să punem, să avem un centru cât de cât civic. Un alt aspect. Luați-vă echipa de controlori și obligați pe domnul acela care își reface proprietatea care a ars acum un an.
să lese trotuarul în deplină folosință pentru cei care merg pe partea stângă. Este un penicol. Acolo, mormane de moloz, de material de construcție, trotuarul este obturat, copiii mici, bătrâni, oameni, trebuie să iasă în stradă ca să poată să treacă mai departe. Nu știți despre cine e vorba, nu? Știm, noi nu știm. Știți, dar trotuarul trebuie să fie liber cu destinația pietonală. Nu depozit de material de construcție. Vă rog să spuneți și mie care e situația cu coșurile de gunoi. Tot fără veșcă, nu, nu, da? Dar nu sunt. Haideți să cumpărăm 20 de colde, dați la țigari la 2, la 416, să facă niște veșnic, da? Și hai să distribuim și băncile și coșurile de la domnul Mărcuț și până în fața primăriei, nu aveți un coș de gunoi, nici pe o parte, nici pe altă. Și zona de centru, domnule. Nu, nu știu, trebuie să mai discut și cu, dar toți copiii ăștia care vin de la școală, își aruncă ambalajele de la, inclusiv bidoanele de peturile de aia, le aruncă. Cel puțin drumul fabricii, care este vecinătatea mea, pe o distanță de vreo 70 metri, am tot șanțul plin numai și numai cu peturi de bere, de sucuri, deci cu stanioare de. Și asta și datorită faptului că nu au unde să pună un ambalaj de asta. V-a supărat? Nu. Mă bucur. Nu, de ce să ne supărăm? Atunci, cu maximă rapiditate să trecem la rezolvarea problemelor. Cu maximă rapiditate, costurile și bani, vrem să le punem exact pe domeniul public, nu să ne mergem la oameni prin curte. Nu la oameni. Care-i bani, domnul Vici? Păi, merge, domnule! Aș fi avut 2 ani de când plouă pe el, când îi puneți? Că rămâne scheletul, bă? Ioane. În afară de a băga săgeți, de a băga intrig, în ședința asta mi-ai făcut ceva, că te trebuie ceva. Nu, eu vă spun adevărul. Când ești poliți? Că nu mai are nimic urmă? Păi nu. Chiar ești cu trăgaj. Da. Anul trecut au fost aduse, dar iar ați fost de acord de astă toamnă să le cumpărăm. Am în ședința din Consiliu, astă iarnă ați fost de acord să luăm băncile. Nu le-am luat de 2 ani. Are cuvântul domnul consilier Matei Laurențiu. Pregătește domnul Mărcuț. Da. Încă din toamnă, în vene, eu am ridicat o problemă și nu numărat de jur, pe ultima clasă că am ajuns. Legat de iată, la patru de drum. V-am rugat să faceți demersul că din Consiliul Județean să prindă că eu de sarcină, îmi fac licitații pentru DSP-serie, firma care face DSP-serie, când se încheie iarna, să vedeți cu părinte și domnul. Nu cred că s-a făcut asta. Și azi l-a sunat, exclusiv domnul primar, pe domnul Roman. Așa, și apropo de situația asta... Deci au putut să vă rog aminte să nu vedeți. Deci, apropo de chestia asta și azi am putut să-mi arătă așa, dar să-mi arătă că e directorul de chirul și o să vă vorbește și cu șeful mare ca să știi că... Domnul Vici, adrese către ei. Asta la telefon, deci, a uitat. Asta e un pericol la ceea ce spune. Știu, știu. Adrese. Deci, motoare scurte de acum. Te întâlnești cu o mașină într-o cură, pleacă. Problema asta am ridicat-o eu din toamnă, că am atras atenția că se încheie contractele de dezepezire, spunea din cont să fie ca după primăvara să vină și cu mașina să mătă. Vă spun eu cum e. Da, aveți experiență, da? Cum? Bun, continuați, domnul. Continuați. Deci asta e un problemă. A doua problemă, tot de curățire, dar strict de curățire. Cred că ar fi momentul să ne mobilizăm mai mult ca niciodată, pentru că acum se fac, toți fac aceste contracte, toate vin aceste firme și abunoi din la porții oamenilor, ar trebui să facem curățenie mai mult ca niciodată în comună. Și ar trebui să implicați pe toată lumea, inclusiv pe noi, pe consilier. Preoții, profesorii pe la școală, vă dau un exemplu, nu e obligatoriu să faceți ca mine. Aveți și multe alte modalități. Când eram viceprimar, luam 2-3 persoane din primărie și mergeam din poate în poate și rugam oamenii să-și facă curățenie.
nu-i suficient să-și facă doar curățenie în fața poții. Trebuie alea că a tras atenția să nu mai arunci cu noi pe la portau sau până la bucă, până la voia întâmplării. Deci ar trebui să facem curățenie mai ceva ca cum s-a făcut până acum. Deci dacă este și vreți să ne sprijiniți oricând, un zupii care nu la noastră și nu numai vă sprijinim. Dar vă încercați să faceți un plan de acțiune și să se vadă ceva. Ați terminat? Da. Bun, are cuvânt domnul consilier Marcuț. Mulțumesc, domnul președinte. Acum spuneți-vă, desfășurați-vă. Da. Am mai niște priorități care, după mintea mea, ar trebui prins la buget. Ori în totalitate, ori parțial, decideți. Școală din Vrânceni, Hertiu Goștea Blinar, arată urât, ar trebui dat o fațadă, plus gardurile. Sunt școli care n-au garduri deloc. Goștea, Mărcești, Blinar e rupt, Vrânceni e rupt, Hertiu e rupt. A doua problemă ar fi pe partea stângă aici, de la primărie până la școală. Ar trebui, după calculul meu, vreo 20 de lăni. Trotuarul ăsta are o lampă pe el. În afară de domnul Buliga, e mort tot. E beznă. Deci nu are becuri, deci nu are lămpi. Eu nu știu cum am trăit atâția ani. Nici domnul Durlan, nici viceprimar de atunci, nici consilierul personal. Da, altă urgență la nivel de comună, ar trebui 3-4 toalete ecologice. Una, eu știu, la primărie, pe la farmacie, pe la ocol. Vine lumea și își face nevoile, unde prinde? Pe strada de autobuz care nu este, de aia care în nu este. În casa de și acolo. Da. Așa asta cu autobuzul. Da. La acea răsete, a punctat colegul nostru, domnul Sârbu, la acea răsete a rămas mască. Urcă copiii pe acoperiș. Nu știu, pe unii urcă, dar urcă, au scări, au nu știu ce. Da, și am zis că îți luăm un calcul, un gard. Bucățile alea de tablă care sunt lipsă, să le punem, să facem ceva, să se cunoască ceva, că s-a schimbat executivul ăsta din rău mai rău. Hai, dăm dovadă, că are forțe proaspete. Da. Troița din centru. N-am nimic, dacă protejați țiganii la Bărcești. Dar cum i-ați ajutat să dărâmi gardul ăla, să facem și altul. E joare ce acolo, mai dacă și Troița. Dar nu are mult. Da. Și la tot, și buget, dacă binevoiți, mai prindem, da, apropo de dispensarul ăsta. Apoi, ia nostru, ia Coțofăneștiul, așteptă, nu știu, nu se vede nicio mișcare. Înțeles că domnul Durlan a avut o intenție să cu ceva un recau, dar nu mai știu nimic de el. Dumneavoastră știți ceva? A picat. A picat unul în jos. S-au sus. Da, trebuie făcut ceva cu el. Că am înțeles la un moment dat că nu-i convine al domnul Vărândar, domnul primar, să continui lucrare. De ce nu-i convine, nu știu. Important e că se dărâmă. Asta vrea domnul primar, să se dărâmă, nu-i problemă. Punte la domnul Praga, la Praga, ar trebui prins în buget. Oamenii aia merg săracii, cum apucă, care trăiește, trăiește, care nu are mare. Nu, pot de acolo și de ce? Nu, pot de acolo strea. Pe aici, prin fața lui Baga? Și de acolo, de acolo, doi coași câte ori. Dar era mai bine, dar mai era mai bine, dar mai era. Așa vrei tu, nu? Bine, așa-i spune domnul Praz, fac cu tabeta. Dar acolo s-a chiulit, s-a chiulit niște bani acolo, chiar am participat și eu, oricum. Nu au plus lucru să trăiască cu nii. Prioritar, pentru că e la plicare, la plicare, nu te-a plăcut. Păi, da, păi, da, păi, prioritar. Păi, am aici. Da. Și la Marinești, puntea de la Marinești, puntea de la Marinești, eu, e. Tot mai vezi? Da, gândiți-vă la plicare, că stă așa într-o să luăm cald, un pic mai stă, într-o rândă. Și merg foarte mulți copii pe acolo. Deci sunt copii și la venit și la școală. Și nu vreau votat ca și mine. Luați problemă. Păi nu luat problemă. Bun, eu nu am luat niciodată. Bun, vă scris la cuvânt dacă doriți. Nu, o secundă. Și trotuarul ăsta pe partea dreaptă, cum de la dispensarul acolo, chiar nu vede nimeni, nu simte nimic că trebuie făcut. De-aia mi s-a până acum, ai ajutat de buget?
Nici n-am auzit, nici n-am văzut, nici pe aici n-am trecut. Bun. Dar dumneavoastră ați auzit în trotuar că trebuie bine? Da, știm. E bine că știți. Da. Vă bine bugetul, vă bug? Da. Păi de asta, ca să vin de la bugetul. Este bine? Da, mulțumesc. Da. Vă rog, Pătru Pan, vreți să vă ridicați o problemă în asta? Da, și eu ceva. Vă rog, frumos. În legătură cu, cu gunoiul. Dom'le, eu... mie nu mi-a făcut serviciul ăsta și primăria m-a obligat ca să plătesc. Împreună cu Consiliul. Consiliul a votat legea asta sau ce-a fost. Dacă mie nu îmi face cineva un serviciu, pentru ce să fie obligat ca să plătesc? Am venit cu banii să plătesc taxe și impozite și n-am vrut să-mi primească banii până nu plătesc gunoi. Nu mi-a luat nimeni niciun fel de gunoi, pentru că nu am. Eu nu sunt la oraș ca să am gunoi. Frunzele, eu le dau foc. Celălalt... Frunzele și rumegușul, oricum nu le ia. Nu am, deci nu am, n-am folosit lucrul ăsta. Și am plătit. Ca să dau banii la asta, nu mi-a luat banii până nu... Dar nu e posibil așa ceva. Păi nu e posibil, este legea. Este legea. Nu mă atunci. Dar n-are treabă la boală. Nu favorizează nu favorizează el, dar trebuie să plătești cu mari taxe, nu? Păi de acum. Lași omul fără apă. Lași ce vrei. Lași, de acum. Eu am mai dus odată cu Consiliul Local, l-am mai dus odată la tribunal și cred că s-o duc și acum. Împreună cu primăria. Dacă îmi permiteți. Stați să devin dumneavoastră. Pentru că sunt niște bani care... Dar spuneți-mi, vă rog, Tomberon, vi s-au dat? Nu mi-a dat, nu am niciun contract, nu am nimica, nu am folosit... Sunteți la stradă, că nu știu exact. Nu sunt la stradă, da. Dar n-ați făcut gunoi. Nu am făcut gunoi, nu am dat nimica și nici nu o să dau, pentru că n-am ce să dau. Un bidon, dacă l-am, îl pun pe foc. Fac ceruș, îl pui în grădină. Nu aveți mai nici de asta. Înapoi? Păi atunci puneți, dom'le. E plastic. Puneți? Puneți? Toxic. Puneți taxe pe fum. Pe fornul. Păi da, este. Nu taxe pe fum. Pe miros. Nu mai e asta. Vorba de poziția în România. Nu plătești dacă ai casa pe centrală. Nu plătești. Stai să termin, domnul, că după aia îl întreb pe ceva. Bun, spuneți. Mai departe, vă rog. Deci asta e problema dumneavoastră, băleața dumneavoastră, vis-a-vis de... Asta e problema mea, eu am dat bani să-mi dea banii înapoi. I-am plătit banii, am plătit impozitul și am plătit și... Câte persoane? Taxele... Câte persoane locuiți? Două persoane. Și e vorba de 90 lei pe an, nu? Trei. Care două? Pe anul trecut, e vorba de anul trecut. Nu știu cât trebuia să... 90 lei. 3 cu 7, 6, 2, 10. Da, am trecut. Vis-a-vis de un noi, dumneavoastră depuneți o cer la primărie și o să aveți răspuns oficial că aveți dreptul sau nu sau ceva. Și n-aveți decât după aia, dacă nu sunteți mulțumiți, să acționați în impunță. Eu am o... Nu? Bun, a doua poliția comunitară. Cine face nouă, ce rezolvă poliția comunitară? Bun, vă dă răspunsul domnul viceprimar. Spuneți-i, dacă... De câte ori o solicitat așa anul trecut, ne-am deplasat și la dumneavoastră. De câte ori o 3-4 ori ne-am dus numai la solicitările dumneavoastră în poliția comunitară. Simt. Dar ce solicită? Ce să vă scăpatează? Nu. Are intrat animale pe teren, eu străcat via, eu străcat gardul. Unde? Unde a fost nevoie, mereu ne-am dus. Și ce s-a rezolvat?
aici. Păi și s-o dat procesul verbal, dumneavoastră, dacă sunteți nelămurit că s-a intrat ăsta, s-a dat procesul verbal că a intrat într-adevăr, s-a constatat asta, trebuie să, domnul, vrei să judece poliția cu să aducă dumneavoastră bani dacă ți-o mâncat? Domnule, dacă îi spun ceva de la om, de la cetățean, așa, păi, răspunde că poliția comunitară, nu răspunde nici poliția care o plătim, o plătește statul, tot din banii noștri sunt. Poliția comunitară folosește mașină, benzină, echipament, câte și mai câte. Ce facem cu ea? Plimbă. Urmează ca în ședința următoare să vezi un raport de activitate și în funcție de asta, oamenii să luăm o decizie. Vis-a-vis de poliția comunitară. Adică problema a fost aici de față, domnul consilier Morcheanu. Că dorește un raport de activitate, să vedem și noi cu ce s-a făcut poliția comunitară, ce a făcut în 2016. Și eventual, mai veniți la prima ședință și ascultați noastră. Cu ședința e publică. Ai găsat cu problemă? Mai aveam... Sunt doi pazi de pășuni, parcă, nu? Unul de pădurii, unul de pășuni. Cine anume face pazicul ăla de pășuni? Ce păzește? Ne spune domnul viceprimar. Ce păzește domnul? Domnul, ce păzește? Dumneavoastră vă referiți la tăierile care se fac pe undeva pe Islaz acolo? Sau la ce vă referiți? Tăierile? Adică este unul care e cu masa lemnoasă, nu? Da. Și unul... Pazi din pășuri. Da. Ce păzește da, acel pazi din pășuri? Păi unul păzește pășurea și unul păzește pădurea. Anume, ce păzește? Unul pubează lemnul și unul vin. O păzește ca să sau ce sunt? Care e problema? Păi tu mai spune că nu care vrea să știe atribuțiile acelor pasnici. Asta păzește. Unul pubează și unul vin. Pazi din pășuri. Adică dumneavoastră vedeți să spuneți problema că nu i-ați văzut niciodată pe teren sau nu păzește pășunea cum trebuie sau pădurea sau la ce vă referiți? Nu mă refer la... adică ce păzește ea la... Ce atribuțiunea? Pazicul de pășune. Ce păzește? Pentru că... Dar dumneavoastră ce ați vrea să păzește? Ce ați vrea să facă pazicul ăla de pășune? Părerea dumneavoastră? Păi nu ar trebui să fie. Deci asta e concluzia. Nu ar trebui să fie. Nu ar trebui să fie. Dacă este unul de... Adică de doi se fie unul. La masa de lemnoasă, cel la ciros mare. Adică unul s-o execute și paza pășunii. Sau ăla da, la se execute și paza pășunii. Sunt niște bani care sunt pe de-a moată, pe degeaba. Dacă... Are bata pe aici. Domnilor, nu are bata pe aici. Nu avem doi, avem numai unul. Dar îi dați răspuns, ca să înțelegeți. Deci este numai un partid. Este un singur angajat. Este un singur angajat care are și pășunii, și pășunii împădurite, plus organizarea strânilor și tot ce este acolo așa, și restul din păduri, cum știți, e dat la o colusil. Dar care spuneți, vă rog, în organigramă, conform legilor actuale care sunt așa. Domnul Ricci, în organigramă, sunt prevăzute două posturi din care a dat mă unul, nu? Nu sunt prevăzute două, prevăzute unul, patru. Păi da. Dumneavoastră nu știți că e doar. Păi că e dat în pază, că dă-l în praștică. Deci pădurarul care păzește pădurea comunală este angajat o colisil privat la Panciu, din câte știu. Deci este plătit de o colisil meren. Nu are treabă cu ADU, cu consiliul nostru local. Deci noi avem pe post doar patricul din pășune. Și primăria pentru paza ocolului ăla, cine o plătește? Primărie. Adică, plătești paza. Nu, dumneavoastră, paza e care e de la Moreța. Mereni. Mereni, da, mereni. Da? Până în final plătești tot că e. De pădurarul, plătești acolo respectiv. Și noi dăm la o problemă. Noi dăm acolo, așa noi dăm taxul să avem pădurea noastră pentru o folosire. Cum ar fi care proprietar și păduri? Cum ar trebui să ai? Dar pădurarul este plătit de o folosire. Nu plătește primăria numărului Silvic nimic? Da. Doar paza. Paza pădurii. Iar ocolul și-a pus pădurar și-l plătește.
Păi să-i explicăm omul, din asta mai nu-i dă bani de el, îi dă la a doua mână, îi dă ăla, îi dă bărână, tot focul, îi dă... Nu știu cât de așa, și vreau să dar nu s-a ajuns la altceva, dar nu... Bine, nu aș vrea să mai bine la altul cuvânt, dar nu a ajuns. Bun, domnul Orcheanu, scurt, vă rog, domnul Victor, problema ridicată de domnul e bine că e ridicată. Gunoiul respectiv s-a făcut în baza contractului OATE cu adresul ăsta. Inițial, cred că a fost un număr de persoane. Numărul de persoane care sunt incluse în contractul respectiv, pe parcursul timpului, intervin fluctuația acestui număr. În funcție de natalitate, în funcție de trecerea unul dintre noi în lumea dreptului. S-au plecat în sănătate. S-au plecat în sănătate. În atare situații, unitatea care s-a angajat să strângă bani pentru acești patroni care s-a adus-o, are dreptul, vă stă, cred că, în putință, ca să operați cu numeric lunar, nu anual, lunar. Și în atare situații, nu știu de ce, celor din Brâncen care am să zic și am să vin cu listă, care nu s-a făcut, celor din Contăiești și Marinești, din satul Vidar, dumneavoastră cazul care poate să demonstreze, alții din alte urițe și așa mai departe, nu mai, să nu-i mai treceți la IT-ul, la încasări salubritate. Când va intra, păi, dar cum adică? După atâta timp... Ați auzit ce ați spus singur ce face cu gunoiul, da? Păi nu, stați așa un pic. Generați. Societatea respectivă trebuia să, dacă vrea să aibă pacienți și clienți, ca să ducă să caute pe fiecare, să ia el gunoiul. Nu să pună primăria să plătească. Să mă opresc mie obligatoriu să opresc banii. Problema e altă înseamnă. Nu e asta că nu produceți deșeu. Faptul că nu aveți un container, faptul că nu aveți o cuvelă, nu înseamnă că nu produceți deșeu. Nu ați venit să cereți. La noi, în fiecare lună, avem centralizări. Cine dorește o cubelă, este trecut și trimitem la Rompres. Vi se va da cubelă. Ați cerut? N-ați cerut. N-ați cerut, sigur. Nu am cerut și nici nu. Și o refuzat, o primiți, dumneavoastră, să o primiți. Cu siguranță va exista obligativitatea să nu murim îngropați în gunoi în viitorii, că să plătim toată lumea gunoi. Dumnezeu nu va fi împotrivă, că nu își va mai arde când îl vom lămuri petul respectiv să polueze atmosfera, dar haideți până atunci, până când îi ducem tomberon, până când mașina respectivă va ajunge pe fiecare uliță, până atunci nu-l încasăm pe om. Și după aceea nu vom încasa. Stă la asfalt aici, la mijlocul. Dar dacă nu i-ați dus, dar eu am ridicat problema cu tomberonilor. Când nu-i duci omului tomberon, dacă știi că îl încasezi, dacă știi că un an de zile ți-a plătit, tu-i domnule tomberon. Primarul data trecută e o problemă că unii nu vor să ia domnul, nu vrea să iei. Nu, care nu vrea, nu vrea. Sunt cazuri și cazuri, dar faceți-vă datoria pentru cei care vor și pentru care plătesc. Atât am spus. Iar situația este la dumneavoastră, nu la voi. Toți care au zis. Gata, mai sunt probleme. Declarăm închisă ședința. Vă mulțumesc.